Hai să vorbim de o pernă tot așa foarte populară și anume Latex Dunlop Mix cu particule de gel. De ce aș alege perna asta? Principalul scop al pernei este să asigure răcire, mai ales în nopțile astea călduroase de București, pentru că, pe lângă latexul care respiră foarte bine, perna asta are niște microparticule, niște microcapsule de gel în toată perna, nu doar la exterior, care dispersează căldura dinspre exteriorul pernei spre interior. Okay. Mă așteptam să arate totul mult mai ordonat, fiecare particulă, de aia parcă să fie aranjată la nanometru. Ce s-a întâmplat aici? Da, scopul nu este să ofere o suprafață uniformă pentru gelul acesta, ci peste tot în umplutura pernei să poți găsi aceste particule care să preia căldura atât de pe latex cât și de la alte particule și să o disperseze mai departe. Și sunt niște canale acolo. La ce folosesc? Canalele astea au dublu scop. Odată pentru ventilație, să treacă aerul mai ușor prin pernă, dar și să regleze densitatea, cât perna să nu devină prea fermă. Super. Și cum pot să am grijă de ea? Că mă uit și mi-e frică. E rezistentă? Se strică într-o lună? Latexul e foarte rezistent. Latexul natural e într-adevăr mai rezistent decât cel mix, dar și aceasta e o pernă foarte rezistentă. Modul în care o întreții e foarte simplu. Dai jos husa cu fermoar care vine, o speli odată cu restul lenjeilor și o pui la loc. Aveți mai multe dimensiuni? Cum aleg dimensiunea potrivită pentru mine? Da, exact pentru acest produs avem 3 dimensiuni. Cea pe care o vedeți aici, 60 pe 40 pe 14. Avem un pic mai lungă, 70 pe 40 pe 14. Și avem și mai subțire, 70 pe 40 pe 12. Modul în care alegi înțimea potrivită, cel mai simplu și care implică cel mai puțin efort din partea ta este fie să ne suni, fie să completezi chestionarul. Dacă ai vrea să iei abordarea veche, ar trebui să te uiți un pic la înălțimea ta, la greutatea ta, poziția de somn și să te orientezi spre o pernă care ți-ar susține coloana în mod corect pe timpul nopții. De unde este perna? Unde este fabricată? În cât timp ajunge la mine? Care e procesul? Perna e produsă în Uniunea Europeană, se află în stocul nostru din București, deci livrarea e foarte rapidă, o zi, două, dar și dacă se întâmplă să nu fie în stoc, să fie direct la producător, te anunțăm la telefon, adică e absolut totul transparent și ne asumăm, fiind un business mic, că se mai întâmplă chestii de genul. Dacă nu mi se potrivește, ce pot să fac? Dacă nu ți se potrivește sau nu-ți place absolut orice, nu e nicio problemă, în 30 de zile poți fie să schimbi perna cu un produs care ți s-ar potrivi mai bine, fie să primești bănuții înapoi.